E cu la Elena aia. E cântă la Elena. E cântă la Elena, ea s-a scris la Elena. Nu mai vorbi tu. Oh, sugit acum. Nu mai pot să râde. Hai că E prea mult soare. Nu e prea mult soare. mai bate soarele la ea. Bate în aparatul meu. Da. Hai, Florica, de acolo. Nu mai poate ce face tata? Nu mai vrea? Ah, Nu mai vrea. nu mai avea bate. Nu mai vrea. Eu credeți că eu la comanda voastră? Ia zi, găsiți altceva, bă. Nu mai, gata. Lasă că poate mai găsim un alt moment să râd.